Asta este... Talk is cheap, but traction is hard evidence. Îmi place. Bun. Bun. Cred că am făcut o deschidere destul de concludentă. Ok. Câte slide-uri ai? Deci sunt câte sheet-uri sunt. Deci câte sheet? 1, 2, 3, 4. Rugămintea mea este să nu folosești mai mult de un minut jumate la fiecare slide. O să fiu aici să te ghidezi, ok? Da? Da, deci practic tool-ul ăsta care l-am dezvoltat are la bază această carte care se numește Traction. Unul din autori este CEO-ul motorului de căutare DuckDuckGo. Și, știți ce este DuckDuckGo? DuckDuckGo este un search engine care anonimizează search-urile, printre altele, în sensul că datele voastre nu sunt folosite. Da, asta e principalul lor diferențiator. Principalul diferențiator. Google, cum ar... În DuckDuckGo poți să cauți și găsești cam aceleași rezultate, sau poate chiar mai bune. Practic, căutările tale nu sunt folosite pentru a-ți face profiling după aceea și a deveni un consumator pentru diverse dude. Și ăsta, cum îl cheamă? Justin este... Da, Justin Mars. Justin Mars. Și... practic asta e ideea principală a acestei cărți, că majoritatea startup-urilor nu dau greș pentru că nu reușesc să livreze un produs. Majoritatea startup-urilor eșuează pentru că nu reușesc să construiască îndeajuns de multă cerere pentru produsul lor. Și practic cartea îți explică care este formula asta magică și cum să ajungi la ea, și anume să te axezi 50% pe product development și 50% pe traction development. Și așa cum mai sunt pentru partea de product development, să zic așa, cartea introductivă și care stă la baza mișcării de Lean Startup, este cartea lui Eric Ries de Lean Startup, așa pentru partea de traction development este această carte. Și mai jos aveți cele două extreme, adică să te axezi 0% pe product development și 100% pe traction development și o să ai superficial growth. Adică poți să zici, băi, noi suntem foarte șmecheri, dar de fapt produsul nu există. Da? Deci de exemplu, sunt foarte mulți marketeri care folosesc e-mail-urile din alte produse și așa și lansează și monetizează ceva care nu are foarte multă valoare, ci pur și simplu monetizează un e-mail subscription existing. Iar celălalt, când ai un produs foarte bun, ai un produs foarte bun, dar nu știe nimeni de el. Nu știe nimeni de el, da. Și iar binomul este 50% produs, 50% traction. Da, ăsta este idealul. Puțin probabil că o să ajungi exact la 50-50, dar dacă te focusezi și ai perspectiva asta, ai mult mai multe șanse de reușită. Super. Bun. Și acum, pornind de la toate informațiile care ți le pune la dispoziție cartea, practic se identifică cele 19 principale canale de traction. Le vorbești despre toate, da? Nu. Deci le pun puțin în revistă și am construit un dashboard care pentru fiecare canal ți se cer anumite informații. Și pe măsură ce tu completezi dashboard-ul ăsta, la sfârșit trebuie să dai un ranking pentru fiecare canal. Ce înseamnă ranking? Cât de bun este canalul ăla pentru tine? Cât de potrivit este canalul pentru tine la stadiul în care se află startup-ul tău sau produsul tău sau ce faci tu acolo. Și după ce vedeți că, deci astea sunt deja completate cu startup-ul meu, cu datele și vedeți că multe sunt cu semne de întrebare. Acolo, practic, ce se întâmplă? Nu ai folosit, nu? Nu, deci echipa nu are skill-urile necesare, ori nu sunt îndeajuns de multe informații pe partea asta, ori nu am găsit pe cineva care să ne furnizeze informațiile. Poți să ne spui pentru tine ce a funcționat cel mai bine? Da, pentru mine, deci cel mai bine a funcționat Search Engine Optimization. Practic, ne-am făcut un landing page care l-am optimizat foarte bine și deja am avut user direct de pe landing page-ul ăla. Deci, practic, caută lumea ceva pe Google, voi erați atât de bine indexați încât... Da. Și, practic, după ce treci prin
algoritmul ăsta... Ce simplu, cum de nu m-am gândit? Adică... Da. După ce treci prin tot algoritmul ăsta, practic o să vezi că ai așa, ai canalele care sunt cele mai bune, adică care ai șanse cele mai mari de reușită, ai următoarele care sunt promițătoare și restul care sunt long shot, practic sunt o loterie. Deci nu știi dacă ăla chiar merg, de fapt, Da, habar n-ai. Da, habar n-ai. Și, practic, tu ai identificat, asta este o tehnică care este prezentată în carte, care se numește Bullseye. Practic, tu acum ce trebuie să faci este pur și simplu să te axezi pe canalele care au cea mai mare reușită pentru tine și să dai la o parte absolut tot ce este... Pentru că ele, mai mult ca sigur, nu o să te ajute la momentul deci la care ești. Faci o perioadă, le încerci pe toate, după aia te oprești, măsori. Da, exact. Și primele 4 devin focusul tău, pentru că ălea-ți merg ție. Da? Da. Dar le păstrezi și pe celelalte. Cum le stabilești ca număr? Există niște... Deci ele sunt deja, că sunt 19 la număr. Practic mai poți să identifici alte canale, dar practic ele sunt derivate din astea 19. Pe mine mă interesa cum. Te oprești doar la 4? Primele 4 sunt cele mai promițătoare sau pot să fie... Da, în carte ei s-au oprit la 3. Noi ne-am oprit la 4 pentru că adică între 17 și 16 foarte mică. Da, era o diferență foarte mică și era un debate foarte mare între membrii startup-ului nostru. Ok. Deci ai făcut niște dude, te-ai aruncat în apă, ai dat din picioare, ai văzut cum te-ai ținut la suprafață și acum știi, trebuie să fac X și Y. Exact. Perfect. Și acum partea, să zic așa, unde se blochează majoritatea, este să identifici ce să măsori pe măsură ce folosești fiecare canal de traction. Și pentru partea asta, cea mai bună resursă este această carte. Lean Analytics. Lean Analytics, da, este scrisă de băieții de la O'Reilly, care ei sunt practic cei mai tari pe partea asta de Big Data. Și în carte găsiți resurse și exemple explicate pentru o mare parte din modelele de business care aplică fiecare canal în parte. Și ce înseamnă acest critical path? Adică practic după noi vrem să lansăm în martie și după ce lansăm în martie, ce vrem să facem cu fiecare canal și ce măsurăm ca să vedem că suntem pe drumul exact pe care trebuie să fim. Am înțeles. Deci după ce ai făcut de asta, îți stabilești și cât vrei să noți. Da, exact. Ok, stabilești și cât vrei să noți și zici, și aici e bine să fii cât mai precis și cât optimist, dar în același timp realist. Și începi să spui niște milestone. Da. Băi, vreau să not 10 bazine, exact. Pentru primele 2 trebuie să se întâmple X, pentru următoarele. Am înțeles. Și deci am setat aici targetul, când începem, când previzionăm noi că va fi deadline-ul și rezultatele. Este un Gantt. Da. E un diagramă Gantt care, exact. Și de fapt ce ajută acest framework e practic pentru că toți membrii implicați au o privire de ansamblu și o perspectivă a ceea ce trebuie să se întâmple ca să cădem cu toții de acord că băi, suntem pe drumul cel bun. Deci chiar suntem pe drumul cel bun și lucrurile se mișcă. Super. Ultimul slide, cel mai important, te rog. Q&A. Da, Q&A. Practic am făcut un grup care se numește Traction Development și acolo am postat și Excel-ul ăsta, deci îl puteți accesa gratuit. Și bineînțeles, deci astea sunt, mare parte sunt făcute puțin cu programare, deci ar trebui să se modifice instant pe măsură ce modificați cu datele voastre. Okay, deci ai și niște macrouri în Excel-ul ăla. Da. Tibi. Așa. Mă gândeam în timp ce... Hai să dăm un pic mai înapoi ca să mă uit, că chiar m-am gândit în timp ce mă gândeam atât la mine cât și la un business care nu e chiar neapărat online, cum e businessul fetelor, știi? Ce înseamnă beta tester pentru ele sau user beta sau alpha, știi? Hai să vedem. Deci, în primul rând, Facebook, deci social and display. Practic, grupul a început pe Facebook și ne-am cantonat acolo în primii ani. Deci, practic, toți oamenii care au venit acolo știau de Facebook. După aia mai este o chestie care ar fi asta, community building, groups, meetups, cumva el a început, după ce s-au adunat câțiva oameni, am început să eating our own dog food, știi cum zic ei, deci a crescut din word of mouth.
Blogs n-am folosit aproape deloc. E-mail marketing nu generează aproape nimic pentru noi în momentul de față. Dar e important că l-ați încercat. O mare problemă cu chestia asta, că raportat la stadiul în care ești, de ce e bine să folosești framework-ul ăsta? Că s-ar putea să ai un bias pentru un anumit canal. Foarte corect, exact asta vreau să zic. S-ar putea la un moment dat, la o etapă, să fie exact momentul în care exact canalul ăla s-ar putea să te ajute să scalezi mai departe. Exact asta vreau să zic și chiar am și exemplu. Pentru noi, Search Engine Optimization a început să funcționeze de când am lansat hub-ul. În momentul de față suntem atât de bine indexați încât primim 2-3 lead-uri pe zi pentru evenimente în momentul de față. Și ne sună lumea, sună pe numărul meu de telefon, primim 2-3 lead-uri pe zi. Conversia nu e atât de bună pentru că încă e competiție. Lead-uri pe evenimente, pe partea de freelancing primim cam 6-7 lead-uri pe lună. Ceva de genul ăsta, cam pe acolo suntem. Deci SEO, Search Engine Optimization, merge foarte bine. Ce am mai încercat să facem, și ne-am prins repede, apropo de măsurat, am fost să băgăm bani în Facebook Marketing, în Facebook Ads. Cred că am băgat 150 de euro în total, deci într-un an de zile, deci 160 chiar. Deci am băgat vreo 160 de euro pe parcursul unui an și jumătate, până am ajuns în zona asta. O singură completare mai am, deci dashboard-ul ăsta merge până la a-ți da efectiv bugetul pe fiecare canal și return of investment. Foarte și ai, tare. practic, totul pleacă de la identificarea care este return of investment pe user sau pe client, pe fiecare canal.